Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să vă jucăm car parking ăsta. Acum intru înăuntru. Stați leacă. Bun. Și să vedeți ce mașină am. Am doar o mașină bună, da? Aia e. Una dintre cele mai bune mașini din joc. E mai scumpă decât tirul. O să vedeți. Bun. Deci, cam asta este mașina mea. Deci, bun. Duc la magazin. City de share. Mă duc la City. Bun. Și poate să reușesc să fac eu trade cu ceva. Haide. Spawnează-mă odată. Bun. Până se conectează, durează 100 de ani. Gata. Bun, deci merge bine mașina. Vedeți cum e înăuntru? Nu. Uite, cam așa e înăuntru. Deci are turbină de 100.000, nu, de 200.000 costă turbina aia. Are vreo 1000 de cali, 1000 și ceva de cali. Ia, dau F2. Cristi. Pe cali. Coste. Eddie. David. Ăsta e numele meu. Bun, unde e ăla cu F1? Uite, Alin. Oi. Alin. E. Bă. Ce rău e Alin, vedeți? Ce rău. Hai că rege. Adi bossul 2. Bă, bat ăla cu F1. Bat ăla de-l spate. Filip Zeul. Da. Mi-am adus aminte de el.
Să nu spui că te-am uitat, bă. Haide să-l provoc să facem video ăsta mai interesant. Haide bă, dacă ești șmecher. Haide bă. Dacă nu accept, nu ești șmecher. Nu accept. Bă, vedeți? Vedeți și speriatul ăsta de mine? Vedeți? Da, nu-i dau și chiar. Ați văzut că-i vai de capul. Bă, acceptat ăsta. Easy win. Eu nu mai apăs pe accelerație acum. Să văd ce o să-i dea. No. Ce se întâmplă? Haide mă cu BMW. Haide mă. Haide mă. Îl bag pe ăsta. Easy. No. Haide mă cu Toyota Supra. Are doar 600 de calificări. Încă vreau până la curte. Haide mă, îi dau la asta. Ăsta acceptă. Haide, dacă acceptă e șmecher. Dacă acceptă e șmecher ăsta. Nu e șmecher? Bă, nu știam că nu e șmecher. Oh, așa, da. Cu băiatul ăla. Oh, așa, da. E acolo, cu mașina aia albastră. E acceptă sau nu?
Haide mă tu cu Toyota asupra, că te bat cu Toyota ta. Bă, mi-a plecat greu. O bun noroc. Lui pleacă repede. Bă, am 300 la oră. Unde-i, bă? Bă, are noroc că pleacă repede. Haide să merg așa. Oh, bani gratis. Oh, 10. Deasupra. Nu. Are o grămadă. Și mi-ai stricat video.